Alături de noi a venit doctor Alexandru Herdea, medic specialist ortopedie pediatrică și vorbim despre tulburările de mers la copii. Mă bucur să vă revedem, domnule doctor, din nou la Sănătate cu Prioritate. Bună seara și mulțumesc frumos pentru invitație. Mă gândeam așa la prima întrebare. Ce sperie cel mai tare? Poate nejustificat pe părinți când vine vorba de felul în care pășesc copiii. Subiectul pe care dumneavoastră l-ați abordat în această seară este un subiect care mie îmi place foarte mult. Tulburările de mers reprezintă un motiv constant de îngrijorare pentru orice părinte, indiferent că este aflat la primul sau la al doilea, al treilea copil, pentru că poate da, așa cum ați menționat, emoții. Vorbim, spre exemplu, de mersul cu vârful spre interior, pentru că fusese abordat adineauri. Înțelegem în felul următor, că acest mers cu vârful spre interior poate fi normal, cel puțin până în momentul în care copilul începe și se împiedică în propriile lor picioare. Pentru că, în esență, așa ajung ei la noi. Ei încep prima dată, spun, da, am văzut că mergea cu vârful spre interior, ok, dar când aleargă, are un alergat diferit și se împiedică în propriile lui picioare. Și asta îi aduce la noi. În discuția de astăzi aș vrea să lămurim când aceste lucruri care dau emoții părinților intră în normal și înseamnă fiziologic și că lucrurile vor avea un parcurs normal și când trecem de această limită și normal intrăm în patologic. Spre exemplu, mersul cu vârful spre interior înseamnă nu o deformare a tălpii piciorului, ci undeva o deformare în articulația șoldului. O deformare care, practic, îi oferă stabilitate copilului atunci când acesta stă cu vârful spre interior. El așa se simte bine, așa se simte cel mai stabil, nu cum stăm ceilalți cu vârful spre în față. Acest element este pentru o vreme normal. Când copilul este mic, apreciem că anteversia femurală crescută este normală, adică această aparentă deformare de la nivelul șoldului. Pe măsură ce copilul crește, dacă anteversia femurală nu și-a revenit, copilul va rămâne în continuare cu acest mers cu vârful spre interior. Există aici o treabă importantă de care trebuie să ținem cont. Este o relație între această anteversie femurală mărită, reiau, ăsta e elementul care duce la mersul cu vârful spre interior, și apariția mai târziu a coxartrozei. Toate studiile au arătat că pacienții care vin, încă o dată, vorbim de pacienți adulți, pacienți mari care vin cu coxartroză, unul dintre elemente este această anteversie femurală mărită. Adică el, copil fiind, nu i-a fost corectată, i s-a corectat acest mers și a ajuns să capete are un risc spre așa ceva, patologie. Dar are un risc crescut spre această patologie când va fi adult. Nu se poate preciza mai devreme sau mai târziu, dar undeva când va fi adult s-ar putea să aibă de suferit. Înțelegem astfel că mersul cu vârful spre interior poate fi acceptat undeva la început, în primii ani de viață, pentru că el va avea tendința de a se normaliza odată cu creșterea cu trecerea timpului și cu creșterea copilului, dar pe măsură ce deja copilul se face mai mare, 4 ani, 5 ani, 6 ani și lucrurile rămân în continuare așa, este bine să ne adresăm unui specialist, să urmăm puțină recuperare, dacă în esență este vorba de a reînvăța copilul să meargă corect cu vârfurile în direcția potrivită, musculatura practic se adaptează și odată cu ea și odată cu creșterea copilului, aceste modificări vor rămâne permanente, adică înspre bine, dacă urmează kinetoterapie și dacă face recuperare. Ne mai uităm și la încălțămintea copiilor. Deseori am privit-o și eu, dacă nu cumva partea din interior se lasă mult mai mult mai departe de unde se încheie talpa. Wow, deschizi un subiect cu adevărat tabu, încălțămintea copiilor. Ce încălțăminte se potrivită unui copil mic, dar unui copil mare? Poate le corectăm mersul și cu ocazia aceasta, dacă luăm încălțămintea potrivită. Bun, încălțămintea potrivită, atunci când părinții vin și mă întreabă ce încălțăminte să-i luăm, mai ales când vorbim de primii pași ai copilului, să-i facă într-o încălțăminte cum trebuie. Toată lumea are impresia că trebuie să fie încălțăminte ortopedică, că trebuie să fie un talonet în interior sau un tălpici pe înțelesul tuturor și că trebuie să fie o anumită formă. Nimic mai greșit. Încălțămintea unui copil, indiferent de vârsta lui, trebuie să fie așa cum își au mama și tatălui, adică aceeași model de încălțăminte. Mă refer la încălțăminte normală, la asta vreau să ajung. Deci nu trebuie să ajungem pe tărâmul
în care neapărat trebuie să fie ortopedică, neapărat talpa trebuie să aibă o umflătură ca să apară scobitura din talpă și tot felul de alte minuni care se regăsesc pe internet. Păi știți de ce? Noi chiar mă uitam că majoritatea perechilor de încălțăminte pentru copii mici, arată foarte bine lucrat, cu talonetă, cu tot ce trebuie, pentru că mă gândesc că trebuie să le ajute pe bebeluș să capete acea formă a tălpii piciorului, să nu aibă platfus, de exemplu. Și intrăm în următorul subiect cu piciorul plat al copilului. Piciorul plat al copilului este cât se poate de normal, cât se poate de fiziologic în primii ani de viață. Acea boltă plantară sau scobitură din talpă nu apare mai devreme de vârsta de 5 ani. Indiferent ce am face, indiferent ce talonete ar avea și ce umflătură. Puteți să mai spuneți odată lucrurile astea, că mi se pare important. Există o grămadă de studii și până la urmă, mă rog, este să zicem că poate fi părerea mea sau părerea unuia din ortopedia pediatrică, dar hai să luăm partea de știință. Sunt o grămadă de lucrări publicate de-a lungul anilor care au demonstrat că nimic din categoria talonete și ghete ortopedice sau adidași ortopedici nu influențează în niciun caz în bine, ci cel mult influențează în rău dezvoltarea copilului. De aceea readuc în discuție acest aspect și insist ca încălțămintea să fie normală, adică la fel de normală cum își iau și părinții. Mai degrabă aș fi atent să fie pe mărimea piciorului copilului, pentru că există iarăși o tendință greșită să-l luăm mai mare, pentru că oricum o să crească repede într-un scurt timp și de ce să schimbăm mai multe perechi. Însă trebuie să înțelegem că la fel cum noi, dacă ne luăm o pereche de Adidas care sunt pe mărimea noastră, ei se vor lăsa în timp când sunt folosiți, da? La fel se întâmplă și la ei. Copilul însă nu știe să spună că e un pic cam mare. El va nota în acei Adidas luați un pic mai mari, lucru care va duce inevitabil la deformarea piciorului. Și la un mers probabil deficitar. Da. Care se va perpetua dacă vom face mereu aceeași greșeală să luăm încălțăminte mai mare. Trebuie să fie pe mărimea copilului, trebuie să fie normală, de aceeași duritate cu care ne luăm și noi încălțăminte, da? Nu există încălțăminte de mers de scult și alte minuni de genul ăsta, doar reclamă și internet. Bun, și atunci urmărim copilul, de exemplu, dacă rămânem la subiectul acesta, platfusul. De la 5 ani încolo ar trebui să se vadă scobitura respectivă, că de fapt talpa arată bine. Deci sau până ce acum noi am observ? Constatat că dezvoltarea normală înseamnă un picior plat, că așa este la ei, de când se nasc și până spre vârsta de 4-5 ani. Încă o dată, vârsta este relativă, poate să fie un an mai devreme, un an mai târziu, sunt normal și ei. După vârsta de 5-6 ani, deja lucrurile ar trebui să înceapă să capete un aspect final. Adică piciorul deja să ajungă la o formă armonioasă, o formă în care se va regăsi și în calitate de picior al viitorului adult. Noi punem ca limită pentru o dezvoltare normală că deja dacă pe la vârsta de 7-8 ani nu avem nimic acolo, nu este cât se poate de prăbușită bolta plantară, adică este un picior plat, vine și ne spune încălțămintea este tocită întotdeauna pe interior, întotdeauna aleargă destul de ciudat, merge cu vârful în rotație externă, deja începem și ne îngrijorăm, pentru că acela nu mai este normalul. După vârsta de 7-8 ani putem considera a fi adevăratul picior plat. Adevăratul picior plat care poate să dea simptomatologie chiar imediat în următorii ani, nemai vorbind de repercusiunile lui în viața de adult. Deci să luăm în seamă și durerile care pot apărea sau anumite... Întâi va apărea aspectul. Va apărea acest aspect care nu se modifică. Ok, au trecut, a făcut 4-5 ani, nimic. Mai trec 6-7-8 ani, tot nimic. Deja lucrurile devin definitive. Adică dacă până la vârsta de 7-8 ani nu a apărut nicio schimbare, de aici încolo nu mai putem aștepta la o schimbare spontană. Lucrurile evoluează într-un anumit fel și la fel evoluează și axul membrelor inferioare. Povesteați la început despre genunchii în X sau genunchii în paranteze și pentru pentru acest subiect înțelegem în felul următor. Toți bebelușii au picioarele în paranteză. Nu o să mai zic picioarele de acum, o să zic axul membrelor inferioare, că este cel mai corect. Când zicem picior, zicem doar despre talpă. Da? Deci toți bebelușii au axul membrelor inferioare în paranteze. Orice bebeluș are picioarele întinse, va sta așa. Și aici fac o paranteză, sunt convins că vă amintiți și dumneavoastră despre acel mit tradițional în care se înfășau sau se legau membre inferioare ca viitorul adult să aibă... Era un mit bine îngrijit. Da, să aibă picioarele drepte. Ceea ce este
este fals și nimic mai dăunător. Este doar calea către o displazie de șol sau chiar o luxație de șol. Bun. Acele membre inferioare în paranteză se vor îndrepta de la sine, în mod spontan, când copilul este pregătit să se ridice în picioare. Și povesteam noi într-o ediție anterioară că mersul copilului începe în jurul vârstei de un an, un an și un pic, când se simte el pregătit și dezvoltat suficient ca să reușească să facă acești prim pași. Ei bine, tot atunci, acest ax al membrelor inferioare devine rectiliniu, adică devine drept. Picioarele sunt drept pe românește. După care, în mod fiziologic, aceștia se vor duce în X. Deci avem o perioadă de pe la un an și jumătate, doi, și până la vârsta de 7-8 ani, când genul valgum sau genunchii în X sunt cât se poate de normal. Tot cu o evoluție fiziologică și la fete și la băieți. Însă, începe de pe la vârsta de 2 ani, dar deja pe la 7-8 ani, se va redresa către normal. Deci, atât că acest prag de 7-8 ani, cel puțin pentru membrele inferioare, definește destul de mult cum va arăta individul nostru în calitate de adult. E clar că dacă până acum mersul cu vârful spre interior nu s-a corectat, atunci putem să-i spunem clar coxa antetorsa sau anteversie femorală mărită și așa va rămâne și va fi un atu al acelui copil, mai ales dacă nu se tratează nici de acum încolo. Deci, din normal, devine patologic. Înseamnă că acei genunchi în X, dacă încă rămân în continuare în X, adică în genul valg și după vârsta de 7-8 ani, au nevoie de tratament și nu mai vorbesc de paranteze care, ziceam noi că până la un an și un an, un an și un pic, ok, dar dacă rămân mai mult după vârsta de 2 ani, înseamnă că este o problemă. Deci avem niște grupe de vârstă în care anumite modificări care dau emoții părinților sunt normale, dar pentru a ne asigura întotdeauna putem face un consult, putem să verificăm, ok, bun, suntem bine, are atâția ani, are această deformare, încă este în grafic, hai să vedem ce se întâmplă. Pentru că toate aceste transformări sunt spontane. Ele nu necesită prezența unui factor extern. Adică acea, hai să-i spunem, acel alt plantar al piciorului nu va apărea pentru că a purtat el o anumită pereche de încălțăminte care avea nu știu ce talonet. Nu are nicio legătură. Sunt transformări fiziologice prin care trecem fiecare. Și poate e mai bine să umble desculț, nu știu, bebelușul până la o anumită vârstă, mă rog, un an. Poate că e bine să-l punem să meargă pe pietricele, nu știu, pe o suprafață de nivelată. Vă întreb, e bine? Este un... Sau e iar îmi amintesc cu drag de această afirmație când colegi de-ai mei, colegi care nu mai sunt astăzi printre noi, povesteau adesea copiilor care erau în plină creștere că ar trebui să-i ducă la mare, să stea acolo 3 luni de zile, să meargă pe scoici, pe nisip, pentru a stimula formarea boltei plantare. Există un adevăr în toată povestea asta, pentru că în momentul în care atinge o suprafață mai aspră sau, în orice caz, o suprafață de contact care nu este moale ca interiorul unui Adidas, automat se vor produce niște contracții ale articulațiilor, ale părților moi de pe suprafața tâlpii piciorului și acelea vor duce la uniformizare în timp. Însă nu va grăbi semnificativ. Poate fi ca un, hai să spunem, e o treabă bună, e un lucru bun, poate fi făcut, e o treabă ok. Mai degrabă așa decât talonete și... Dar lucrurile se vor desfășura în cele din urmă fiziologic. Cum tratăm problemele acestea când sunt identificate? Părinții deja știu când trebuie să urmărească, la ce vârstă, dacă totul s-a produs, dacă vindecarea s-a produs spontan și natural, dacă nu, înseamnă că trebuie dus la medic și urmat o anumită terapie, mă gândesc. Îmi dau seama că mai avem ceva de povestit în afară de partea asta cu vârful spre interior și cu piciorul plat. Vorbim de toți acei copii care merg pe vârfuri. Câți copii nu vin la noi și nu ne spun, nu știm ce să mai facem, merge pe vârfuri și nu vrea să pună tot piciorul jos. Dar acești copii de obicei au un an și jumătate, 2 ani, 3 ani și este o perioadă în viața lor în care le se pare foarte interesant să meargă pe vârfuri, ei ajung mai repede sus pe masă când se ridică pe vârfuri ca să vadă ce e acolo și fac asta în fiecare zi. Noi numim această problemă echinism. Nu neapărat o problemă, mai degrabă o tulburare posturală, care poate fi redresată. Adică el nu este definitiv pe vârf, poate să pună piciorul jos, dar în joaca lui din fiecare zi îi place să meargă așa. Și lucrurile se lămuresc în felul următor.
nu-i mai atragem atenția o chestie asta, că atunci dacă îi se pare interesant merge special ca să fie văzut de toată lumea, da? Sigur, îl îndrumăm că toată talpa trebuie să fie pusă jos și cu timpul în mod ce lucrurile se vor întâmpla. Există și reversul medalii. În cazul în care lucrurile continuă pe direcția aceasta, merge pe vârfuri în continuu, trec acești ani, iată că tendonul ahilean se scurtează, inevitabil, până la punctul în care nu mai poate să pună toată talpa jos, indiferent cum l-am pune. Și atunci vorbim de boala piciorului echin sau boala acestui tendon ahilean scurt, a cărei singură rezolvare rămâne în cele din urmă cea chirurgicală. Mi se pare mai gravă situația asta dacă vorbim de intervenție chirurgicală pentru un simplu fapt. Aș spune că n-a pus talpa toată jos. Lucrurile când ar trebui să-l convingem? Adică în cât timp ar trebui să-l vedem că își redresează mersul? Dacă dăm timpul un pic înapoi, lucrurile au treabă și cu acel premergător sau antemergător despre care am mai povestit noi la un moment dat. Ei spuneam atunci că nu pot să calce cu toată talpa în premergător, lopătează, merg practic pe vârfuri, se sprijină pe antepicior. Și se obișnuiesc așa? Automat vin și primii pași la un moment dat. Primii pași tot pe antepicior vor fi făcut, adică tot pe vârfuri. Trece timpul, pentru el ăsta este normalul, iar momentul în care vine la noi și îl descălțăm, ne uităm, este cât se poate de impresionant. În loc să ai acea formă a tălpii clasică, să vezi practic că a călcat pe jos și s-a murdărit într-o zonă specială, el nu e decât pe partea din față. Atât de grav poate să ajungă, adică să rămână, nu, efectiv, călcăiul acela este curat ca lacrima, niciodată n-a atins solul și singurul loc sigbătătorit este partea din față. Și asta ne spune nouă că deja lucrurile au o vechime. Când se pune un astfel de diagnostic sau când se face o astfel de intervenție chirurgicală? Care e cel mai mic copil care a suferit o intervenție chirurgicală din acest motiv? Începând de la vârsta de 4-5 ani, cam acolo suntem. Adică dacă până la vârsta de 4-5 ani nu s-a întâmplat nimic, n-a reușit să pună talpa jos, kinetoterapia n-a dat niciun rod, pentru că încerci întâi prin recuperare medicală, prin kinetoterapie, încerci să faci niște exerciții, zicem noi, de stretching sau de alungire a acelui tendon, pentru că există și se pot face. Dar iată că ne lovim de un copil prea mic ca să înțeleagă, părinți care poate n-au întotdeauna tot timpul ca să stea alături de copil să lucreze exercițiile acasă, pentru că degeaba face el kinetoterapie dacă nu dublează și acasă exercițiile. Și ajungem în ipoteza în care 6 luni sau un an mai târziu vine, ne spune, asta e tot ce am reușit să facem, am fost și la kineto, cât de cât am reușit să lucrăm și acasă, dar în continuare merge pe vârfuri. Este o intervenție grea? Orice intervenție chirurgicală are severitatea ei. Înțelegem din asta că greutatea practic este a pacientului, pentru că el trece prin toată intervenția. După această intervenție, el va sta imobilizat, gipsat pentru o perioadă de timp. Apoi va veni partea de recuperare și de kinetoterapie pentru a reînvăța să meargă normal. Este vorba și de schema corticală a mersului, pentru că în capul lui el merge pe vârfuri și așa este normal. Deci avem mai multe lucruri de făcut. Și de alungit acel tendon și de înțeles cum se merge normal. Deci toată această echipă multidisciplinară este adunată la un loc și au grijă de acest pacient. Chiar pentru un lucru atât de banal ca mersul pe vârfuri. În primul rând, premergătoarele la gunoi. Asta ar fi primul lucru pe care l-aș face eu. Pot fi evitate. Sunt foarte mulți... Foarte mulți copii care merg cu vârful orientat spre interior și ajung și la și mari, 7-8 ani, spre adolescență. Țin minte că în perioada când eram eu adolescentă, era o modă asta, ni se părea foarte interesant și încercam să mergem așa ca să fie, să fim și noi în ton cu moda. Nu știu dacă ați auzit asta, dar a fost foarte interesant când ne luam unii după alții. Cum corectăm așa ceva, acest mers? Mersul cu vârful spre interior, cum îi spuneam adineauri și coxa antetorsa, asta ar fi practic diagnosticul, are nevoie de un tratament de cursă lungă. Și vorbim aici de kinetoterapie, recuperare și reînvățarea mersului corect. Practic, acești copii pot cu ușurință să bage vârfurile spre interior, dar aproape absolut să facă rotație externă, deci să meargă în partea aceea. Și tot ce încercăm noi să facem prin recuperare, prin kinetoterapie, este să tragem de acea musculatură să ducă vârfurile către exterior. Iar asta nu se realizează de pe azi pe mâine, în niciun caz doar cu 10 ședințe de kinetoterapie. Este un proces de lungă durată.
Iar copilul trebuie să fie compliant. Copilul, pe măsură ce începe să crească, începe să facă parte din această echipă. Și de unde kinetoterapia era doar o joacă, începe să urmeze niște reguli mai stricte. Și cam ăla este momentul în care, cel puțin în mintea sa, învață că pasul trebuie pus corect. Și asta este primul pas care ne arată nouă că lucrurile merg înspre bine. Pentru că după asta urmează ca și musculatura să urmeze acest trend și această anteversie femorală mărită să se corecteze. Dar în timp și cu răbdare. Iar și înțelegem problema, ok, merge cu vârf spre interior, cum spuneam la început, totul e bine până când începe să se împiedică în propriile lui picioare și reținem că există o relație între problema de acum și acea coxartroză care poate să apară mai târziu. E important să o rezolvăm. Deci, atenția părinților ar trebui să fie de la câți ani pe problema aceasta? Părinții trebuie să-și dorească un copil normal. La spre asta trebuie să tindă. Și un copil normal merge normal. Adică pune vârf unde trebuie. Orice abatere de la normal este în grija lor, pot să spun, este în grija lor să o corecteze pentru început. El nu știe să meargă. Primii pași ai copilului sunt făcuți ca pe niște atele, ca pe niște proptele. El l-a pus piciorul undeva și începe să se deplasează mai departe. El nu știe, nu are idee despre cum ar trebui să pună vârful. Doar se sprijină în acel picior cum a nimerit și merge mai departe. Dar, treptat, pe măsură ce copilul crește, devine mai cognitiv și putem să-i spunem, uite, încearcă să ții piciorul într-o anumită poziție, că așa este corect. Nimeni nu s-a născut învățat în ideea mersului. Ci este rolul nostru de părinți să învățăm. Iar când simțim că rolul nostru este depășit sau deja nu știm ce să mai facem pentru că nu o scoatem la capăt, oricând consultul la un medic de ortopedie pediatrică poate să lămurească niște aspecte importante. Sunt câteva lucruri pe care părinții ar putea să le facă acasă, preventiv, să fie vigilenți la capitolul acesta? Sau să-i pună pe copii să facă? Sunt niște teme pentru acasă pe care le-ați da acum părinților? Vorbind de o problemă anume sau de toate acestea? De toate, să fim atenți la mersul corect al lor, eventual, nu știu, să pășească pe în primul rând, să nu picăm drept în plasa adidașilor sau unei încălțăminte de tip special, deosebit, cu o anumită talonetă sau să scrie ceva pe el. Mai puțin important, trebuie să fie o încălțăminte normală, primul rând, trebuie să fie o încălțăminte normală pentru copil, pe mărimea lui. Despre mersul de sculți sau încălțat, exact cum mergem și noi. Ne încălțăm ca să ne protejăm de mediul din jur. Când suntem acasă, normal să stăm descălțați. Iar despre celelalte probleme cu devierea axelor membrului inferior și cu felul în care talpa arată, se urmărește, se monitorizează în timp. Există în această echipă și medicul de familie, care vede pacienții cel puțin o dată pe an, dacă nu de două ori. Și este din nou atent și le poate atrage atenția. Uite, ultima dată când ne-am văzut, am zis că mai așteptăm, dar se pare că nu e bine. Merge să o vadă mai departe în ortopedie pediatrică. Avem câteva minuțele, cam 2-3 minute. Și aș vrea să ne spuneți ceva și despre platfus. Cum se rezolvă până la urmă problema platfusului în cazul în care nu se corectează natural? Ai adus un subiect important. Da? Am depășit vârsta de 7-8 ani. Piciorul în continuare nu are forma dorită, nu are acea formă armonioasă. Înțelegem de la început că tratamentul chirurgical este singurul apt să redea anatomia și funcționalitatea corectă a piciorului plat. Nimic de genul gheată ortopedică, talonet sau orice vreți voi să puneți în talpă nu va modifica cu nimic. Va fi doar o tragere de timp către aplicarea unui tratament corect sau o întârziere. Pentru că oricând, dacă, spre exemplu, ai avea un picior plat și îți pui piciorul peste cea care are o boltă, normal că pare că are boltă, dar problema este în interior. Problema sunt acele oase care se subluxează și care nu au raporturi anatomice corecte. Degeaba este pus pe o umflătură, pentru că în continuare acele oase vor fi dărâmate. Acasă te descalzi, nu stai încălțat. Deci sunt foarte multe argumente pentru care ideea de gheată ortopedică sau de talonet nu este eficace. Cel puțin nu pentru un tratament al piciorului plat. Și atunci ce e de făcut? Un diagnostic pozitiv, corect, pentru piciorul plat este format din examenul clinic și examenul radiologic. Adică îl vedem, testăm, vedem cât de rigid sau cât de flexibil este,
face o radiografie specială în încărcare ca să ne arate cum stau oasele de fapt când stă el în picioare, iar în funcție de asta stabilim conduita terapeutică următoare, respectiv intervențiile chirurgicale. Bun, dacă vorbim despre intervenții chirurgicale, deja chiar trebuie să fim atenți la felul în care arată piciorul copilului și toate celelalte probleme pe care le-am discutat. Dacă am uitat să pun o întrebare sau era important de spus, e momentul să spuneți acum un lucru pe care poate nu l-am surprins într-o întrebare legat de tulburările de mers la copii. Tulburările de mers se prezintă un subiect cât se poate de vast, un subiect mult prea vast ca să-l cuprindem în aceste câteva minute, dar sper altfel că cei care ne urmăresc acum, prin ajutorul canalelor media, pot să lase niște mesaje în care să ne spună ce și-ar dori să afle mai departe, ce și-ar dori să afle mai mult, ce nu a fost clar și-ar dori să clarifice. E clar că cele mai frecvente probleme cu care se confruntă copiii în tulburări de mers le-am discutat aici. Chiar înainte de emisiune am fost contactată de două prietene care au spus neapărat să întreb cu vârful spre interior și am pus întrebarea asta pentru că sunt foarte mulți copii care se confruntă cu sau au această tulburare de mers, iar părinții trebuie să știe când să acționeze ca să nu fie prea târziu, să fie cel mai bine un fel de prevenție, dacă se pot să zic așa. Mulțumesc foarte mult, sper să ne mai revedem curând și cu alte subiecte din sfera ortopediei pediatrice. Mulțumesc mult pentru prezență. Eu vă mulțumesc.